Bună seara! 11 martie, începem un nou episod. Și avem și astăzi, am și astăzi pentru voi toți un cuvânt minunat, dictat mie de Dumnezeu pentru ziua de astăzi. Însă, înainte să dau citire acestui cuvânt despre viața duhovnicească, lucru principal al vieții noastre, și despre mântuirea sufletului nostru, Dumnezeu mi-a spus să dau citire și unui articol scris tot astăzi, 11 martie, de cineva care se semnează cu niște inițiale, nu știu cine l-a scris, însă mi-a atras atenția asupra lui, Dumnezeu, ca fiind ceva de interes și fiind o viziune clară asupra a ceea ce se întâmplă în momentul de față. Vedeți că mă limitez, încerc să fiu cât mai direct, să încercăm să facem aceste episoade cât mai scurte și direct la subiect, ca să nu lungim foarte mult și să devină foarte obositor și ceea ce este de ascultat cu adevărat și important pentru noi de reținut și să lungesc eu cuvântul punând în valoare anumite aspecte ale retoricii mele sau a felului cum privesc eu personal lucrurile. De aceea, iată, Dumnezeu îmi dă să citesc acest cuvânt. A apărut undeva, l-am găsit și eu, un mic articol și îi dăm citire, da? Ca să vedem. Sună cunoscut. Așa se numește titlul articolului. Sună cunoscut. Asemănările dintre războiul din Iran și invadarea Ucrainei. Obiective schimbătoare, cronologii neclare și un pretext fragil. Pe alocuri, campania SUA-Israel împotriva Iranului prezintă paralele bizare cu invadarea Ucrainei de către armata lui Putin. Ambele campanii au fost concepute diferit în momente diferite, însă cu afirmații dubioase de acțiune defensivă și o reținere ciudată de a le considera drept război. Nu este o comparație exactă, pentru că în 2022 Putin a trimis o armată imensă peste granițele Ucrainei, într-o invazie neprovocată a unui stat democratic. O campanie care a dus rapid la pierderi mari. În schimb, Statele Unite și-au limitat până acum în mare măsură implicarea la atacuri aeriene împotriva regimului autoritar iranian. Cu toate acestea, anumite asemănări sunt greu de ignorat. Se arată într-o analiză publicată în The Guardian. Un alt fel de președinte în vreme de război. Cum procedau foștii lideri de la Casa Albă și ce face Trump acum? De la primele obiective la altele. În ambele războaie, obiectivele au fost formulate diferit în momente diferite. În timp ce justificarea legală, spun experții, este inexistentă. Primele declarații ale Statelor Unite au încadrat atacurile la efortul de a împiedica Iranul să procure arme nucleare. Oficialii administrației americane au menționat de asemenea degradarea capacităților de rachete ale Iranului și slăbirea infrastructurii militare care susține rețeaua sa regională. Apoi, obiectivele au devenit din ce în ce mai maximaliste.
Donald Trump a declarat că ar trebui înlocuită conducerea Iranului, invocând deschis perspectiva unei schimbări de regim și, mai recent, cerând capitularea necondiționată a Teheranului. În războiul Rusiei din Ucraina, Kremlinul și-a schimbat de asemenea, în mod repetat, obiectivele declarate. Când Putin a lansat invazia în februarie 2022, el a spus că scopul operațiunii militare speciale era demilitarizarea și denazificarea Ucrainei, un limbaj interpretat pe scară largă ca un efort pentru schimbarea regimului la Kiev. Pe măsură ce războiul se prelungea, Kremlinul a prezentat din ce în ce mai mult conflictul ca fiind necesar pentru protejarea vorbitorilor de limbă rusă din estul Ucrainei și asigurarea controlului asupra teritoriilor pe care Moscova le-a anexat ulterior. Când Washingtonul și Moscova au același limbaj. Asemănările se reflectă și în discursul Washingtonului și al Moscovei. Ambele părți și-au prezentat acțiunile ca fiind defensive, invocând, spun experții, afirmații dubioase că acționau pentru a preveni o amenințare iminentă. Săptămâna trecută, secretarul american al apărării, Pete Hegseth, a declarat că SUA nu au început acest război, dar sub președintele Trump îl terminăm. Pe parcursul propriului său război, Putin a folosit un limbaj izbitor de asemănător. Nu noi am început așa numitul război în Ucraina, încercăm să-l terminăm, a spus el la un moment dat. Niciunul dintre liderii pomeniți nu se aștepta să fie atras într-un conflict prelungit. Putin părea să creadă că războiul la scară largă din Ucraina va dura doar câteva săptămâni și că ar putea repeta capturarea rapidă din 2014 a Crimeei. Între timp, s-a ajuns la ziua 1476. Între timp, Trump a intrat în confruntare, încurajat de succesul aparent al operațiunii americane de la începutul acestui an, soldată cu capturarea președintelui Venezuelei, Nicolás Maduro. În mod semnificativ, unii oficiali americani și Kremlinul au evitat să-și descrie acțiunile drept acte de război, sugerând că se așteptau ca acest conflict să fie scurt. La 4 ani de la invazia pe care a declanșat-o Putin, încă evită termenul război, insistând să numească invazia o operațiune militară specială, expresie pe care a impus-o pe plan intern prin legi stricte de cenzură care i-au băgat la închisoare pe opozanți. Și unii oficiali de la Washington au fost de asemenea reticenți în a folosi cuvântul război. Întrebat săptămâna trecută dacă acțiunile SUA reprezintă un război, președintele Camerei Reprezentanților, Mike Johnson, a răspuns: cred că este o operațiune limitată. New Yorker a făcut o glumă pe această temă, postând o imagine cu romanul clasic Război și pace al lui Tolstoi, în care război a fost înlocuit cu operațiune de luptă limitată. Aceleași glume au apărut acum 4 ani, când Rusia ar fi trebuit să ia Kievul în 3 zile. Sistemul se aliniază în spatele conducătorului. Cotidianul britanic remarcă și reacția elitelor politice și a presei din Rusia și SUA. O mare parte din sistemul rus, inițial îngrozit de impactul invaziei din Ucraina, a susținut în cele din urmă războiul, argumentând că Putin ar trebui să termine ceea ce începuse. Unele personalități din mișcarea antirăzboi din Rusia, aflată în exil, s-au grăbit să sublinieze paralelele
din reacția la cel mai recent conflict, observând cum comentatorii americani care criticaseră vehement invazia Rusiei se străduiau ei înșiși să mențină aceeași claritate atunci când propria lor țară intra în război. Odată ce președinții noștri iau decizia de a intra în război, chiar și atunci când nu sunt de acord cu decizia și procesul, așa cum este cazul războiului nostru actual cu Iranul, tot vor ca forțele noastre armate să câștige, a scris Michael McFaul pe X, fostul ambasador al SUA la Moscova, sub Barack Obama și un critic frecvent al lui Trump. Întrebarea acum este dacă Statele Unite pot evita capcanele în care s-a prins Rusia în Ucraina și dacă vor apărea mai multe paralele. Conform relatărilor din presă, Trump a vorbit recent despre posibilitatea trimiterii de trupe de elită în Iran pentru a securiza stocurile de uraniu îmbogățit al Teheranului. În primele zile ale invaziei Ucrainei, Rusia a desfășurat forțe aeriene de elită pentru a ocupa un aeroport cheie din apropierea orașului Kiev. O operațiune riscantă care s-a soldat cu pierderi mari. Comentând campania SUA-Israel, Dani Citrinovici, cercetător nerezident la Atlantic Council, a avertizat vineri că atunci când obiectivele strategice devin prea ambițioase sau nerealiste, chiar și o campanie militară de succes poate aluneca treptat spre un război de uzură. Pentru a evita acest rezultat, este esențial să se definească obiective clare și realiste, obiective care pot fi măsurate și care oferă un punct clar în care campania se poate încheia, a adăugat el într-o postare pe X. Vladimir Frolov, un diplomat rus pensionar, a răspuns sec: sună cunoscut. Motivul pentru care Dumnezeu mi-a dat să citesc acest text e ca să înțelegem un piculeț ceea ce vă spuneam într-un episod trecut despre această idee urâtă de Dumnezeu, evident, a compromisului și a neputinței de a mărturisi pentru adevăr, fiind condiționat de cel mai tare și mai puternic al lumii acesteia, care se impune asupra libertății tale de a mărturisi pentru adevăr. Și vedeți că suntem condiționați, așa încât președintele nostru, astăzi, sigur a convocat CSAT-ul și apoi văd că s-a votat în Parlament, cu o largă, cu o vastă majoritate, acceptarea ideii ca aceste forțe aeriene americane, precum și niște trupe, oarecare un număr limitat de trupe americane, să vină în baza noastră din Cogălnicianu. Măi, nu se spune pe față adevărul. Și ce anume se spune și nu se spune cu adevărat pe față? Și nu se mărturisește adevărul. Anume ce? Pe aceste avioane uriașe care realimentează în zbor avioane de luptă americane care urmează să bombardeze Iranul, fac parte din atacul american asupra Iranului. Iar președintele nostru ne spune că acest lucru este de fapt un scut și o apărare în plus și o securitate în plus acordată de America României. O Americă care până mai ieri nici nu s-a uitat la noi, care și-a retras trupele și viza de intrare nu ne-a mai dat-o, și-a retras trupele. Acum, când sunt interesați, pur și simplu suntem striviți ca și posibilitate de a avea o libertate să exprimăm și nici măcar nu e vorba de o libertate de a face un pas într-o anumită direcție, ci libertatea de a mărturisi adevărul.
Care este adevărul? Măi, ne siliți să vă acceptăm. Pentru că nu avem cum să ne facem capul. Nu avem ce să ne facem capului. Nu putem să spunem nu. Așa ar trebui spus. Dar nu se spune asta. Se spune un neadevăr. Care este neadevărul? Cum că aceste avioane de alimentare în zbor a avioanelor de luptă americane nu sunt parte din atac. Ba da, sunt parte din atac. Pentru că dacă avionul de luptă care se duce să bombardeze în Iran nu are combustibil, e ca și cum eu aș vrea să mă duc, mi-am cumpărat o mașină grozavă, de curând mi-am luat și o mașină grozavă, nu mi-am luat eu nimic, dar vă spun așa, ca idee, da? Metaforă. Mi-am luat o mașină grozavă, o am în fața casei și vreau să plec și eu până la Predeal, să mă duc până la munte să testez mașina cea nouă. Și îmi spun că nu am nevoie de combustibil. Nu-i nevoie de combustibil. Merg cu ea goală, fără combustibil. Mă duc până la Predeal fără să pun niciun fel de combustibil în ea. Sau că combustibilul care îmi trebuie în mașina mea cea nouă nu este parte din expediția sau din drumul pe care îl fac până la Predeal sau până la Sinaia sau până la Constanța. Nu. Combustibilul nu e parte nu face parte din escapada mea spre Predeal. Combustibilul nu e o necesitate. Combustibilul nu e parte. Numai mașina. Mașina e. Câtă dacă nu e mașină, combustibilul nu e. Nu are nicio legătură. Ba are legătură. Are legătură. Atunci ce sens are un avion care să realimenteze avioanele de luptă americane în zbor? Plantat la noi în țară. Deci, măcar atâta să avem demnitatea și curajul. V-am mai pomenit. Fără voia mea m-am uitat, mai pun ăștia și vezi, Dumnezeu totdeauna ne arată. Vedeți? Dumnezeu ne-a arătat prin protestanți că treaba cu icoanele și cu moaștele nu e bună. Prin protestanți ne-a dat o palmă și ne-a arătat, deși ei sunt în afara bisericii din motivele pe care vi le-am spus, prin ei și prin faptul că nu îi lasă să fie de acord cu noi, ne arată că treaba cu moaștele și cu icoanele nu-i cușeră. Nu e cușeră. Nu e bună. Tot așa se întâmplă și în partea asta. Și în partea asta se întâmplă același lucru. În partea aceasta acum cu războiul. Deci am vrut doar atâta, ca să nu mai lungesc, pentru că eu nu știu și nu vreau să mă amestec mai mult și mă oprește și Dumnezeu nu-mi dă să-mi aduc aminte pe unde și ce aș fi vrut să mai spun în plus, pentru că nu e necesar. Doar vă atrag atenția că suntem cotropiți, condiționați și siliți să abordăm o realitate într-un mod mincinos, neadevărat, bazându-ne pe legea compromisului și măcar să o mărturisim public, măcar să spunem, măi, ne siliți să facem asta. Unele state au refuzat, dar măcar să mărturisim. Noi, bun, am acceptat, dar măcar să mărturisim. Demnitatea aceasta de a mărturisi pentru adevăr. Suntem știrbiți, suntem copleșiți, puteri mai mari care pur și simplu ne strivesc și nu putem să mărturisim pentru adevăr. Deci ne arată, nu știu ce va urma, nu știu ce se va întâmpla în toată povestea asta, însă l-am văzut fără voia mea, puțin la știri, când m-am dus să mănânc aseară pe Mircea Badea, omul ăsta de la... Mai caragios, așa, mai hazliu, dar, vedeți, avea tot ce spunea el acolo era similar cu ce vă spun eu acum. Mircea Badea, omul ăsta, vedeți? Similar. Adică, el spunea că da, suntem siliți. Nu putem să facem altceva. Cum o să spună România nu Americii? Și totuși, un Ceaușescu ar fi spus nu. Cred că un Ceaușescu, în condițiile astea de acum, ar fi spus nu. Noi nu vrem să ne amestecăm, noi vrem pace, nu război în Orientul Mijlociu. Noi nu avem
nu avem tendințe expansioniste care l-au făcut și să respingă invazia Rusiei din Ceoslovacia de atunci, care a arătat mult curaj din partea lui și ar fi spus ceva de genul ăsta. Un Ceaușescu ar fi spus ceva de genul ăstora de la aur, probabil. Deci, vedeți, nu se poate face altfel. Dar măcar trebuie să spunem lumii întregi că suntem siliți, să arătăm adevărul. Nu putem, că dacă spunem nu, înseamnă că pactizăm cu un regim terorist, cu o dictatură așa zis teocratică în numele unui Dumnezeu fals al lor, Dumnezeu acesta al iranienilor, al acestor extremiști iranieni și a tuturor acestor mișcări teroriste. Dacă spunem nu, înseamnă că pactizăm cu ei și nu cu America, care pledează pentru libertate, pentru democrație. Dar nu așa se instaurează libertatea și democrația. V-am spus, Dumnezeu este, măi, pentru păcatele lor au de suferit cei de acolo. Lăsați-i cu treaba lor. Și mergem și vedem ce putem face cu cei care nu fac bine ce fac. Și nu nimicim și culcăm la pământ o țară întreagă, încercând să impunem felul în care vrem noi să meargă lucrurile în lume. Chiar dacă avem dreptate. Chiar dacă avem dreptate. Vedeți ce similarități. Ce similarități cu ceea ce s-a întâmplat în biserică. Atunci când au fost sinoadele ecumenice cu acești așa ziși sfinți părinți. Vedeți ce similaritate. Și de ce este această similaritate? Pentru că diavolul care se află în spatele acestei lucrări are o lucrare, are aceeași lucrare mereu. Are mereu aceeași lucrare. Vedeți, aceia de atunci s-au impus cu forța, cu puterea și au excomunicat și au scos afară în numele unei biruințe a lor asupra fraților lor. În numele unei biruințe a majorității asupra unei minorități care și ea era îndreptățită și nu numai îndreptățită, dar cugeta acei, Arie și preotul acela Arie care a cugetat cu toate ereziile care au fost mai târziu, nu le mai dau un nume acum ca să enumer mai puțin decât ar trebui sau să intru în colimatorul acestor teologi mari și oameni de știință grozavi, cu doctoranți și așa mai departe. Nu este departe de mine acest gând și nici nu vreau să fac așa ceva. Dar este același lucru. Și-au impus cu forța o majoritate și o putere și-au impus cu forța și acei oameni gândeau și ei și erau siguri pe ce gândeau. Și erau frați ai noștri. La vremea aia erau frați ai noștri care erau siguri și ei înaintea lui Dumnezeu. În inima lor, în mintea lor erau siguri că ei ce gândesc ei este bine. Și Dumnezeu nu mi-a spus în toate aceste episoade pe care vi le-am făcut cunoscute pe acest canal de YouTube, cum că Arie a avut dreptate, sau Macedonie, sau Eutihie, sau cine a mai fost atunci, cei eretici, așa ziși eretici care au fost scoși afară cu tăvălugul din biserica lui Hristos. El nu mi-a spus, Dumnezeu, nu mi-a spus că ei au avut dreptate perfectă în ceea ce gândeau ei. Dar nici că ăștialalți au avut, că n-au avut nici ăștia. Și mai multă dreptate au avut cei care au fost scoși afară din biserică decât cei care au rămas. Și Dumnezeu a trebuit să lase ca în felul acesta diavolul să biruiască, să viclenească, să păcălească, să înșele biserica. Și fiind înșelată biserica, Dumnezeu a trebuit să-i lase câștig de cauză diavolului și să meargă mai departe cu biserica lui, în care un număr de superiorități ale minților înalte, ale unor așa ziși sfinți părinți, au hotărât în numele lui Dumnezeu ce și cum este adevărul cu privire la Sfânta Treime, cu privire la ființa Sfintei Treimi și ce am vorbit în episoadele trecute. Vedeți câtă similaritate cu ce se întâmplă acum? Trump hotărăște că trebuie să bombardeze și să decimeze, să distrugă Iranul complet și de fapt este
înainte, cu foarte puțin timp, a bombardat și ne-a spus că a dezafectat total și iremediabil orice fel de posibilitate a iranienilor de a mai alcătui sau mai forma o bombă nucleară. A spus că prin bombele care le trimisese, că a fost un atac, dacă țineți minte. A fost un atac al Americii cu niște bombardiere puternice, în care au avut niște bombe speciale care pătrund adânc în buncările iraniene și au distrus orice posibilitate a iranienilor de a îmbogăți uraniu și de a duce la crearea bombei nucleare. Și atunci cum se mai justifică acest atac? Acest atac se justifică că vrea el, Trump, de la el putere, să schimbe regimul într-o țară mai mică și mai prăpădită care nu se poate opune, deși e destul de mare. Deci așa ceva. Vedeți? Și motivația atacurilor, că aici ne atrage atenția acest articol de astăzi, este similară în ce? Similară într-o minciună. Deci tot o lucrare a diavolului, care este mincinos, tatăl minciunii. Ceva mincinos. Chipurile aceste, intrarea lui Putin în Ucraina și intrarea lui Trump în Iran acum, este o metodă defensivă. Are un scop defensiv. Adică apărarea de un posibil atac al Ucrainei asupra Rusiei sau a Iranului asupra Americii. Cum și în ce fel poate Ucraina, v-am mai spus ieri asta, cum și în ce fel poate Ucraina să atace Rusia, cum și în ce fel poate Iranul să atace Statele Unite ale Americii. Că omoară, că facă, nu știu ce, niște teroriști de acolo, omoară persoane americane de pe nu știu unde și nu știu în ce fel, și au loc atacuri teroriste, și au loc fel de atacuri cu nu știu ce și nu știu cum. Asta este una. Dar aceste feluri de atacuri generate de o conducere de tip terorist, cu această așa zis teocrație și ce nebunie au ei acolo, nu justifică un atac de măcelărire a unei țări întregi. Nu justifică pe Putin să măcelărească Ucraina și toată această mascaradă. Nu se justifică. Nu se justifică. Trebuia făcută în măsura în care se poate face ordine în sat cu acești teroriști. Deci, vedeți, nu e în regulă. Ceva după Dumnezeu, asta mi-a spus. Deci după Dumnezeu ceva nu e în regulă cu tot ce se întâmplă acum. Deci suntem siliți să ne supunem. Și NATO, v-am spus, nu mai este deja o asociație defensivă. Pe acest măcel din Iran de acum, cum mai poate să demonstreze cuiva că NATO este defensiv și că urmărește numai scopuri defensive? Să ne apărăm, să ne ocrotim țările noastre, să nu cumva să fie invadate. Pe măcelul ăsta declanșat de Statele Unite și cu Israelul asupra Iranului, acesta e un măcel defensiv? Cum și în ce fel e defensiv? Vedeți, se justifică tot mai mult această lege a junglei. Cel mai mare, din pricina puterii militare și a tupeului și așa mai departe, intră și măcelărește pe cel mai mic. Și noi toți tăcem din gură, că noi suntem niște ăia mai mici. Noi suntem ăia mai mici care trebuie să tăcem din gură. Vedeți, noi suntem ăia mai mici care tăcem din gură. Ce spune șeful mare? Dar corespunde ce spune șeful mare, ăl mai tare care te poate bate pe tine, corespunde cu adevărul? Corespunde cu conștiința ta? Corespunde cu demnitatea ta de om? Sau e mai bine să mori decât să mărturisești mincinos înaintea tuturor oamenilor, pentru că te temi de cel mai mare ca tine să nu-ți facă vreun rău dacă te opui? Nu! Trebuie să ai curajul să te opui, indiferent, cu prețul vieții. Trebuie să ai curajul să te opui. Dacă nu ești credincios în puțin, nu vei fi credincios nici în mult. Dacă nu ești curajos în puțin, nu vei fi curajos nici în mult. Nu contează cât ești de mic. Nu contează cât ești de mic. Contează să ai curajul să te opui. Să ai curajul să mărturisești adevărul. Băi, e necurată povestea asta.
E necurat, tot ce se întâmplă e necurat. Ce facem? Dar vedeți, la vârf, mereu, nu sunt războinici ai adevărului, nu sunt oameni care iubesc adevărul și sunt oameni care, vedeți, iubesc minciuna și susțin și sprijină minciuna, făcând declarații mincinoase și iubesc compromisul ca să-și scape pielea. Trump nu este așa. Am fi avut nevoie de un Trump la polul opus, un Trump la noi în România. Lui Trump, dacă Trump era în România, nu i-ar fi convenit să fie un alt Trump în America care să-i bage pumnul în gură, să-și pună bazele militare, să facă ceea ce lui nu-i convenea să facă. Adică Trump este similar cu Ceaușescu. Ca și caracter, ca și om. Pe când al nostru de acum președinte, cu toate că l-am lăudat, v-am spus că e o capacitate, e un om deosebit, are o discreție, are o smerenie, are niște calități foarte mari. Dar îi lipsește curajul. Îi lipsește curajul mărturisirii. Băi, stai un pic, ceva. Nu mușamalizăm lucrurile. Bun, am înțeles, ne siliți să vă dăm bazele ca să plecați să alimentați avioanele voastre de luptă într-un război pe care nu l-a început România. Și nu l-a început NATO. L-ați început voi. De la voi putere, din capul tău l-a început Trump. Bă, să ai tupeu să-i spui așa. Ai tupeu să-i spui așa? Și să te omoare, să trimită. Și ce dacă te omoară? În fața adevărului trebuie să ai bucuria de a muri. În fața, când ești nevoit să spui adevărul în viața ta, adevărul fiind cine? Hristos însuși. Când ești nevoit în viață să mărturisești pentru adevăr, trebuie să ai în inima ta această mărturisire asociată în inima ta, instantaneu, cu bucuria de a muri pentru Hristos. Adică pentru adevăr. Și cu asta am încheiat introducerea de astăzi. Și să dăm citire cuvântului. Dăm citire cuvântului zilei de astăzi, da? Trecem la ale noastre, da? Ne amestecăm un pic și în politică, pentru că, vedeți, sunt omul lui Dumnezeu care vă vorbesc, îmi dictează Dumnezeu ce să scriu în fiecare zi, cuvânt cu cuvânt, să vă citesc și vouă pe acest canal de YouTube și deci, cum să vă spun, mă responsabilizează Dumnezeu înaintea voastră să spunem atunci când este nevoie, când este absolută nevoie, să spunem de la Dumnezeu citire, să spunem câteva cuvinte și despre ce se întâmplă în jurul nostru. Să spunem și, adică în viața noastră de zi cu zi, să spunem un piculeț ce se întâmplă, ca să înțelegem contextul răzbunării lui Dumnezeu, răzbunării lui Dumnezeu asupra minciunii, asupra compromisului, asupra nedreptății care are loc în lume, ascunderii adevărului și nedreptatea care aduc peste noi răzbunarea lui Dumnezeu. Pentru aceea vin aceste războaie. E o răzbunare a lui Dumnezeu față de nedreptatea care are loc în lume, ca urmare a lucrării diavolului, evident. Sigur, lucrarea diavolului, în conlucrare cu oamenii lui. Ne atrage atenția Dumnezeu că vin vremuri foarte grele. V-am spus încă de când am început, din octombrie, de când am început, nu era niciun război încă cu Iranul. Din octombrie, de când am început, v-am spus că am început acest canal de YouTube din îndemn de la Dumnezeu. Am început acest canal de YouTube și aceste episoade zi de zi înregistrate pe parcursul unui an, sperăm să-l încheiem, sper să-l pot încheia acest an cu ajutorul lui Dumnezeu. L-am început special pentru că vin vremuri foarte grele, pentru că se apropie un măcel mare și trebuie să fim pregătiți. Ce înseamnă un măcel mare? Înseamnă că fiecare dintre noi, inclusiv eu care vă vorbesc, putem oricând să ieșim din viața aceasta. Putem să ieșim din trup, să părăsim această viață și trebuie să fim pregătiți.
Și revenind acum la lucrurile duhovnicești care ne interesează, vă spun din nou, înainte să dau citire acestui cuvânt minunat de astăzi, vă spun din nou, e nevoie de pocăință și iubire. E nevoie să ne arătăm, cum spune frumos în Evanghelie, se spune frumos în Evanghelie, de însuși Iisus Hristos, acelor 10 leproși. Mergeți și vă arătați preoților. Și pe cale s-au vindecat toți. Mergeți și vă arătați preoților și pe calea către preoți s-au vindecat toți acei leproși de boala lor. Tot așa și noi astăzi trebuie să mergem să ne arătăm preoților. Sunt mulți preoți, fraților. Sunt mulți preoți. Sunt foarte mulți preoți. Nu se poate să nu ne putem găsi până la urmă și noi un preot care să ne iubească, nu să ne predice de la Sfinții Părinți, să ne iubească. Nu să ne predice și să ne dea canoane de nesuportat pentru noi să le facem într-un fel protocolar și într-un fel formalist, urât de Hristos. Nu asta e nevoie. E nevoie de un preot care să ne iubească și un preot cu care să avem ceva comun în inima noastră cu privire la urmarea lui Hristos în viețile noastre. De asta avem nevoie, ca să ne putem spovedi de păcatele noastre și apoi să-L lăsăm, o să vedeți ce frumos ne spune astăzi, să lăsăm apoi pe Dumnezeu să lucreze felul cel mai bun știut numai de El, potrivit pentru fiecare dintre noi, ca să ne pedepsească în lumea asta pentru păcatele noastre săvârșite și să putem trece direct din moarte la viață și să nu mai călătorim prin iad pentru o perioadă de timp care ne face să ștergem toată legătura cu pământul și să uităm tot ce am trăit aici pe pământ. Lucruri minunate în cuvântul de astăzi. Iertați-mă că nu am vrut să mai continui, dar uite că s-a lansat iarăși introducerea asta făcută de mine. Trecem la cuvântul zilei, da? Diferența între un suflet de om și unul de animal este aceea că în timp ce sufletul unui animal este trecător, cel al omului este veșnic și animalele au o veșnicie a lor dacă sunt iubite de un om în lume. Adică, în măsura în care un animal simte iubirea unui om, el se înveșnicește, fiindcă iubirea este veșnică în măsura rămânerii ei până la sfârșitul vieții pământești. Când Dumnezeu, care a dăruit-o, o cheamă la El, în cer, să continue ce a început pe pământ, însemnând să se bucure în Dumnezeu de iubirea lor știută de El, de Dumnezeu, înainte să-și fie avut începutul pe pământ. Ceea ce înseamnă că tot este scris în cartea vieții și urmează să se întâmple în felul în care se poate întâmpla, în funcție de biruințele diavolului, căruia îi este lăsată șansa reușitei în luptă. Dacă omul se dă bătut în luptă cu el, prin slujirea lui, a diavolului, adică, cu bună știință, adică atunci când un om își părăsește iubirea din pricina unui interes de orice fel în viață, astfel încât viitorul să-i fie mai bun și prin aceasta el se face răspunzător înaintea lui Dumnezeu pentru sufletul părăsit, fiindcă acela își aflase fericirea cu tine și acum totul a luat sfârșit din cauza ta. Iar timpul până când el își găsește iarăși fericirea, îl vei răscumpăra de la diavol, fiind chinuit de el pe pământ în cazul că te pocăiești sau în iad în cazul că nu o faci, astfel încât totul să fie în armonie și să nu fie doar anumiți oameni care pătimesc și alții nu. Și tocmai de aceea
Este așa de important să ne pocăim, fiindcă muncile din iad sunt în afara lui Dumnezeu, care îi arde cu iubirea lui pe păcătoși, ca să le aducă aminte de el, de Dumnezeu, adică, dar tot ce au iubit ei este uitat, fiindcă este în altă parte decât ei în cer și niciodată nu vor mai vedea. Însemnând adevărata veșnicie a iadului, prin separarea iubirii de cel care ajunge acolo, în iad adică. Și astfel, tot ce am trăit pe pământ devine simțit ca și un mare balast de care trebuie să ne eliberăm ca să putem pluti mai departe spre infinit. Și numai în măsura unei mari iubiri putem înțelege cât de important este să ne pocăim aici pe pământ, mergând la un preot să ne spovedim și așteptând de la Dumnezeu să fim pedepsiți, fără să îi arătăm că ne pocăim. Luând asupra noastră, fără să-i arătăm că ne pocăim, luând asupra noastră suferințe de ispășire a vinei, fiindcă omul are un anume fel în care îi este cel mai greu și cu ajutorul căruia poate fi muncit de Dumnezeu în această lume. Iar acest aspect este știut numai de Dumnezeu, astfel încât datoria să fie plătită integral până la sfârșitul vieții. Diavolul are un alt fel de abordare în privința iubirii, fiind în mintea omului prezent tot timpul, insuflându-i o stare de necesitate să facă un anumit lucru și dăruindu-i o stare de agitație, care are ca imediată ieșire din impas săvârșirea unui anumit lucru nedorit de acel om, însă în cele din urmă silit să-l facă. Sau în caz contrar, totul devine tot mai greu de suportat, până când Dumnezeu îndepărtează acel război de la om, restaurându-i bucuria liberului arbitru. Și astfel, diavolul pierde lupta cu acel om, rămânând rușinat în spatele lui, fără dreptul de a-l mai ataca din nou, ci doar bântuindu-l ca să-l piardă altfel, până când și în asta iese biruit. Și de aceea diavolul alege calea cea mai sigură ca să câștige lupta cu omul. Diavolul fiind un extraordinar de precis interlocutor, având cunoștințe extrem de temeinice cu privire la fiecare suflet și încercând continuu să-l piardă în modul cel mai ușor cu putință, folosind cel mai mic cortegiu funerar, adică limitând la minimum iubirea avută de oameni pentru acel om iubit de Dumnezeu. Și astfel, la ceasul morții, să rămână singur și uitat de toți cei din jur, ca să nu-l mai pomenească nimeni în biserică și să rămână în iad o vreme foarte îndelungată, după socoteala lui, a diavolului, adică întemeiată pe activitatea acelui om în lume, fără a ști cât valorează totul înaintea lui Dumnezeu. Din pricina faptului că oamenii iubiți de El, de Dumnezeu adică, sunt tăinuiți de lucrarea celui rău, cu ajutorul unor aparențe înșelătoare pentru cei din jurul lor, astfel încât toți își închipuie un alt scenariu cu privire la viața lor, părându-le oameni de nimic la cei care sunt înșelați
de chipurile plăcute ale oamenilor de succes, care au un aplomb urât de Dumnezeu, urât de Dumnezeu, ai cărui oameni, al lui Dumnezeu, adică oameni, ai cărui oameni sunt stângaci, oamenii lui Dumnezeu, adică sunt stângaci și controversați, stârnind revoltă în rândul celor mulți. Și astfel diavolul este bulversat, încercând să-l surpe într-un punct slab care se schimbă tot mereu, fiind un lucru mai puțin important pentru ei, pentru oamenii lui Dumnezeu, adică, care sunt preocupați cu altceva, și anume ca să placă lui Dumnezeu. Și atât. Având o simțire a unei prezențe continue în viața lor, care îi folosește în scopuri atât de dorite de ei. Această prezență care îi folosește în scopuri atât de dorite de ei, de oamenii lui Dumnezeu. Respectiv, mântuirea oamenilor pe care i-au îndrăgit de-a lungul timpului petrecut în căutarea lor pe pământ. Visul cel mai minunat al unui om este acela să poată zbura. Și asta ar trebui să-i spună despre faptul că el, omul, a fost făcut să zboare precum îngerii. Dar a pierdut lucrul acesta în urma păcatului și morții intrate în el. Și care au făcut ca materia să-l tragă în jos, mai mult decât sufletul care a pierdut legătura cu Dumnezeu, fiind în afara lui, al lui Dumnezeu, adică în iad, și fiind disperat, sufletul fiind disperat de un om, respectiv omul de care sufletul e legat, fiind disperat de un om iubitor de trup, căruia îi este bine pe pământ, din care a fost luat. Și numai foarte rar își amintește de sufletul lui ca să-i mai dea ceva de mâncat prin iubire. Și nu să-i mai dea ceva de mâncat la suflet prin iubire și nu un întreg inventar de fapte bune, lăudate înaintea tuturor și care îl fac pe un om, zic unii mai de seamă din popor, sfânt și biruitor al iadului. Unde ajung, în iad adică, unde ajung cei care au mers de capul și pe placul lor, făcând ce le-a spus cugetul ca să facă. Și în ciuda faptului că își asumă tot, ei sunt rău famați, considerându-i toți ai lor ca periculoși, fiindcă au un drum al lor care nu corespunde cu ceva din ce știu ei, fiind fără de asemănare cu al altuia din cei cunoscuți până atunci în lume și care au fost un etalon al frumuseții dumnezeiești, provocatoare de evlavie și prețuire, având pe alocuri interese ce privesc vindecări miraculoase și exorcizări, care au uimit o lume întreagă prin strălucirea lor ca oameni, care au biruit în lupta cu cel rău, care i-au urât și a fost până la sfârșit rușinat de ei, care au purtat un nume mare și mult lăudat pe pământ și în pământ, adică în iad, fiindcă pământul este al trupului cel muritor, iar numele unui creștin este cel primit la botez și doar acela este care rămâne după el în cer, fiind un dar unic de la Dumnezeu, căruia îi este dăruit un înger păzitor care a trăit toată viața celui botezat și care, fiind silit de tine, stă și te așteaptă să-ți vii în fire și să-l iei pe el ca ajutor în toată viața ta prin pocăință și iubire,
față de altcineva în afara ta și atât. Acesta a fost cuvântul de astăzi. Și cu aceasta încheiem și noi episodul de astăzi. Nu mai lungim niciun cuvânt în plus. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Vă doresc să aveți o seară și o noapte binecuvântată pe mai departe, cu îngeri păzitori și cu ajutorul lui Dumnezeu. Ne revedem mâine. Seară bună!